Salutare, bine am găsit și la un nou despre permite în 2 euro acolo aici de față cu numărul 21, da, 21. Și da, încă am rămas la 29 pentru că m-am plictisit, nu știu ceva, nu știu, a fost comentariu, doar nu știu, chestii. Pentru cine faci tu chestia asta, m-a întrebat unul la episodul 20, ca să vă zic și dacă vreți să uitați. Deci m-a întrebat nu e bună la mine, dar zic așa, m-a întrebat, tu, pentru cine faci asta? Ca fiecare YouTuber sau nu știu, fiecare care face videouri, nu le face mai pentru dacă le făcea pentru, le făcea numai pentru ăsta, le pune la privat. Dacă ea să facă sau le băgă pe un stick și se uita numai peste ani. Eu fac pentru toți. Am zis că pentru toată lumea. Adică pentru mine, pentru voi, pentru toți care vor să se uite. Și vă cofează sau cum se mai zice. Și nu știu, dacă vă place, vă uitați, dacă nu vă place, baftă-vă. Și vreau să fac 30 pentru că m-am pregătit mai micuțe așa deocamdată. Dacă nu o să am bani cu gâneata, adică o să am mai mulți bani și o să am venituri considerabile, o să întrețin și de ăsta mic. Că height menu să anunc, evident. Și acum uite mai am puțin, 96%. Imediat, hai că mi ajunge buff-ul ăsta pentru că uite manual de îmbrăzit K, 800 de K, chiar încă K, dă-l încoace. Poate chiar îl citesc, pentru că o să vină calul și că moare până când o să fac. O să mai văd dacă vând sau nu. Dacă mai degrabă vând, pentru că nu prea am bani acum pe ăsta. La oricum, dacă vând astea, fac bani o grămadă. E 500 ia bucata asta sau cât e, parcă așa. Ok, 200, pe ăștia cam 200 și o bucată, ceva genul. E foarte puțin cilante. Și buff dați, nu foarte puțin, pentru că parcă vi la moartea, nu? În fine, are level 28, dar faza de că nu are niciun nem. Ăla forța e la 18 puncte, adică ne-a reușit la mai evident. Și celelalte am câteva puncte pe ele. Nu mă refer la magie, mă refer la, la buffuri, la reflexe și la binecuvântare. Așa, aici, hai să ajungem și pe aici. Frumos așa. Nu știu, facem scurt episodul că, nu știu, parcă vă plictisesc așa la un moment dat. Așa că prindem toată partea esențială. Că de-am și lăsat așa, altfel făceam de la 10% sau chiar la 15%, și fără 15%, ceva gen. Am zis să face trec la 95 ca să fie scurt și video. Acum mai vedeți voi ce mai am eu pe aici, ce am de mai dropat. Da, level up, wow, ce tare, da, extraordinar. Da. Am avut și noi level 30, da, nu o să pe mental, mă bag pe aură pentru că, da, nu-mi place chiar așa tare pe mental. Față de cam ăsta, ca lucru. Dar magiile ratez cu grămadă, uitați. Magiile am lovit câțiva, uite, ăștia doi nu i-am lovit. Și nu-mi place magia asta. Auzi, nu-mi place. Deci asta, cu asta faci, cu asta faci de gurduri de magie, dar se bazează mai bine pe un singur punct. Vârtejul ia grămada. Și e foarte bine dacă ia grămada. Dar oricum nu bag vârtejul acum, bag resus și aura. Ne fac hem și mai vedem de când mai creștem, dacă mai creștem. Să facem și vârtejul. Sau izbitura de preferință, pentru că izbitura așa e rapidă, se încărcă repede chestii de-astea. Oricum nu o să conteze chestia asta, pentru că nu o să fac cu de-astea full, sabie full de-astea, nu o să mai conteze magiile. O să conteze mai hit-ul. Pentru că cam pe asta se bazează așa lumea. Acum în zilele astea. Am face și o leacă de experiență puțin tăi așa, până la 7 minute ceva acolo. Și nu uitați acolo să vă abonați pentru că mă încurajează să continui și chestiile astea cu like-uri, comentarii, chestiile astea. Chiar dacă sunt prost sau comentariile sunt prost sau contra, sunt binevenite toate, sigur. N-am preferințe să nu lăsați comentarii de care vreau eu. Să lăsați acolo ce comentarii vreți voi pentru mine, pentru ce credeți că m-ar ajuta să continui treaba mai bună.
Chiar dacă mă joc eu, chiar dacă mă jurați eu, ori vă zic mulțumesc, ori să nu vă blocheze canalul sau ceva genul, ăștia de la YouTube ceva genul, nu mai știu sigur dacă mai e valabil chestia asta. Că dacă vine în comentariu jurături, îți bloca canalul sau ceva genul, nu mai știu, nu al meu, al vostru, nu vă speriați să săriți cu șutul la mine. Așa, cât am făcut. Creșteți foarte repede aici, dar trebuie să aveți o leacă de iteme. Că dacă n-aș avea 300 și aș avea, nu știu, 200 și un pic, apărarea n-are rezist aici. Cu cât PV ai avea, dacă n-ai avea buff și PV măcar 250, nu prea rezist pe aici. Sau rezist, dar mai greu, că mi-e drăguț. Da. Dacă ai și blocare pe tine și sura, bagi o teamă și reziști și la 18. Fără buff sau chestii astea. Depinde că sunt multe posibilități pe jocul acesta ca să faceți orice vreți voi. Hai să văd așa un punct să dau pe asta că oricum le schimb. Să vedeți cum mă dau cu magia asta. Hai să bag corpul că mă stresează ăștia aici. Hai să las un mob aici. Care rămâne ăsta? Uite că a murit deja. Stai mă ușor, nu muri mă. Vino încoace. Da, și asta e salvarea. Așa, uitați aici. Mă mir că loviți cu spatele. Se vede cam nașpa, dar să zicem că e ok, să zicem. De foarte puțin asta e ideea. 600, cam puțin. Cu atacul spiritului. Vedeți că așa, dau și la un punct, dau vreo 700. Acum, dacă nu iau FMS, prețul ăsta că să dau un K și cu atacul dau 2K. O să fie diferență mare. În fine, suntem nici noi pe aceștia pentru că nu vă arăt cum mai formez după aici puțin sau mai cresc o leacă, adică mai cresc, mai fac puțin experiență, că trebuie să fac calul după. Așa. Hai să terminăm aici. Eu am fost cu respect cum a făcut acest let's play minunat, vă abonați, like-uri, comentarii, chestiile că mă încorează foarte, foarte mult și eliminare, dar așa, care sper, nu, așa. Și nu uitați, vă abonați, like, dar știți voi chestiile astea, că mă încurajează foarte, foarte tare să continui și până data viitoare, vă zic, multă baftă să prieteni, da, ba.